Ca loc al prezenței lui Dumnezeu în lume, locașurile de cult au constituit dintotdeauna în ortodoxie un loc de aleasă de culegere sufletească. Așa s-a întâmplat că pe parcursul istoriei, în vremurile de restriște, bisericile au fost transformate în săli de expoziție, depozite, cinematografe sau muzee ale ateismului. Mănăstirile ortodoxe, la rândul lor, au reprezentat locul unde creștinii au găsit alinare sufletului său. Dar ce i-a îndemnat pe unii oameni din vremurile de restriște să transforme mănăstirile în spitale pentru alienați? Între anii 50-60 ai secolului trecut, aproape toate mănăstirile din Moldova și nu numai, ci și din întreg spațiul post-sovietic, au fost transformate în spitale psihiatrice. Șirul de întrebări fără răspuns în această privință merge mult mai departe. De exemplu, ce îl face pe acest bolnav psihic să imite necontenit gestul vizibil al mărturisirii credinței, semnul crucii? Acești bolnavi sunt tratați în spitalul psihiatric de la Curchi, amenajat pe teritoriul mănăstirii Nașterea Maicii Domnului din Curchi. Ceea ce se vede în imagini sunt filmări de la mijlocul anilor 90 ai secolului trecut. Timpul când pe teritoriul mănăstirii Nașterea Maicii Domnului din Curchi s-a aflat spitalul psihiatric, cele 5 biserici ale complexului monahal, precum și edificiile care au servit cândva bunei desfășurări a unei vieți mănăstirești, au fost lăsate la voia întâmplării. Totul arăta ca o gospodărie care ani în șir nu a avut un stăpân adevărat. Așa a găsit-o la 27 august 1999, când a venit aici, părintele arhimandrit Siluan Șalaru, actualul stareț al mănăstirii Curchi și exarh al mănăstirilor din Moldova. Mai mult decât atât, la acel moment, în unul din cele 5 locașuri de cult, Biserica Tuturor Sfinților, biserica de altă dată a cimitirului mănăstirii, unde a fost amenajată o morgă pe timpul când aici se afla spitalul psihiatric, încă mai erau cadavre umane. Aceasta este ceea ce a rămas din interiorul Bisericii Tuturor Sfinților, biserica cimitirului mănăstirii Curchi. Aici, în interiorul acestei biserice, a fost amenajată și o masă pe care erau secționați bolnavii decedați. Pentru că aici, în interiorul bisericii, atunci când pe teritoriul mănăstirii Curchi s-a aflat spitalul de psihiatrie, a fost amenajată o morgă. Pe timpul când Biserica Tuturor Sfinților a fost amenajată morga, pereții fostei biserici au fost tencuiți cu un strat de tencuială. Sub el, astăzi, se mai poate vedea fresca vechii biserici. Din momentul în care a venit la mănăstire, dorința fermă a părintelui Siluan a fost să vadă mănăstirea Curchi reînălțată, pentru ca ea să fie ce a fost altădată, una din cele mai bogate mănăstiri, atât din punct de vedere material, arhitectural și organizatoric, cât și din cel al vieții mănăstirești, căci la momentul închiderii în anul 1958, numărul călugărilor la mănăstirea Curchi depășea cu mult cifra de 100.
cu alte cuvinte, părintele și-a pus toată strădania ca mănăstirea Curchi să redevină ceea ce a fost înainte de închidere, o adevărată perlă a monahismului din Moldova. Astăzi, la mănăstirea Curchi, lucrările de reconstrucție sunt în plină desfășurare. Din cauza delăsării pe perioada de după închidere până la anul 1999, când mănăstirea Curchi a redevenit ceea ce îi se cuvine să fie unei mănăstiri, adică un așezământ monahal, toate edificiile complexului au avut de suferit. Renovarea lor a necesitat și mai necesită încă o muncă enormă. Relevant în acest sens este și faptul că astăzi viețuitorii mănăstirii, călugări și frați de ascultare, ieromonahi și ierodiaconi, în total 28 de viețuitori, nu au loc pe teritoriul mănăstirii unde să locuiască. Ei sunt nevoiți să-și ducă viața de zi cu zi în altă parte, venind aici la orele de rugăciune de undeva din afara mănăstirii. Locul unde aflăm noi acum este schitul mănăstirii, așa numit. În vechime au fost tot pământurile mănăstirii. Ele se află la vreo 700 de metri de însuși mănăstirea și este locul unde locuim noi acum. După închiderea mănăstirii, aici a fost locat o tabără pionierească pe vremuri și deoarece în anii 90 era problematic de a se întoarce mănăstirea, metropolie și ca călugări să trăiască pe însuși teritoriu, deoarece era dislocat spitalul, după cum știți. Și a fost luată o hotărâre ca deodată să începem traiul monahal aici, pe locul fostei tabere de odihnă. Și acum, în perioada cât se reconstruiește mănăstirea, de asemenea, noi locuim în această casă, mai sunt vreo câteva case aici alăturate, unde de asemenea locuim și așa, în fiecare dimineață facem naveta. La slujbe, mergem pe teritoriu, la Biserica Sfântul Ierarh Nicolae și după slujbe ne întoarcem, luăm masa de semne aici. Pe locul taberei pionerești de altădată, unde viețuiesc astăzi călugării de la Mănăstirea Curchi, lucrurile la fel au trebuit puse la punct, pentru ca viața mănăstirească să se poată derula după rigorile ei. La finele anilor 80 ai secolului trecut, ca și multe alte construcții de menire socială și educațională, și această tabără a fost lăsată să se piardă. La începutul anilor 90, ea a fost transmisă în gestiunea Bisericii Ortodoxe din Moldova, protopopiatul de Orhei, și astfel a rezistat, fiind de folos astăzi viețuitorilor mănăstirii. Aici au fost reconstruite unele edificii, iar teritoriul amplasării taberei a fost întreținut și chiar renovat. În acest loc, spre exemplu, a funcționat primul seminar teologic după ce instituțiile de acest gen au lipsit cu desăvârșire pe teritoriul Republicii Moldova timp de aproape 50 de ani. Respectivele clădiri au folosit ca săli de clasă și cămine pentru elevii seminarului. În una din ele a fost amenajat și un mic paraclis în cinstea Sfinților Trei Ierarhi, pentru oficierea serviciilor divine în timp de iarnă. Amenajarea acestei capele a fost necesară și pentru faptul că niciuna din bisericile complexului monastic Curchi nu era funcțională, mai ales pe timp de iarnă. Pe teritoriul mănăstirii unde se află locașurile sfinte, munca depusă nu poate fi evaluată în termeni simpli, pentru că la reconstrucția unei mănăstiri nu se muncește numai cu brațele, ci și cu sufletul. De aceea, poate chiar și printre ruine, mănăstirea Curchi odată vizitată îți dă un suflu aparte. La fel cum odinioară cei care s-au gândit să construiască pentru prima dată mănăstirea Curchi au pus suflet în decizia lor, la fel și astăzi. La reconstrucția ei stă dorința fermă de a-i reda menirea de altă dată. De aceea, poate, astăzi mănăstirea Curchi nu este numai un simplu șantier de lucru, ci și un așezământ monahal, în plin sensul cuvântului, viața mănăstirească fiind viabilă aici și urmând rigorilor vieții mănăstirești.
Unul din cele trei voturi pe care le dă călugărul atunci când primește călugăria, sau cum se spune, atunci când este tuns în monahism, este ascultarea. De altfel, de aceste trei voturi, fecioria, sărăcia de bunăvoie și ascultarea, este impregnată întreaga viața monahului. La baza vieții mănăstirești stă, bineînțeles, pe lângă aceasta și continua rugăciune. Ascultarea, unul din cele trei voturi pe care le dă călugărul, reprezintă făgăduința de deplină supunere față de biserică sau ucenicia făcută de cel ce intră în monahism. Făgăduința aceasta este poate una din cele mai mistice juruințe pentru cel care o privește de la o parte. Dar ea implică în sine o veritabilă autoeducare care intercalează cu o renunțare la euul egoist al omului și dedarea întregii vieți lui Dumnezeu. Ascultarea stă la baza organizării vieții mănăstirești. Ca orice instituție, bineînțeles că și mănăstirea are nevoie de a-și asigura viața de zi cu zi. Anume așa, ascultări se numesc îndeletnicirile spre care sunt rânduiți monahii. Părintele Arsenie are grijă de păsările mănăstirii și intră cu mare grijă în cușca porumbeilor, pe care un creștin i-a adus la mănăstire pentru înfrumusețarea decorului. Părintele Apolinarie are grijă de albine și vine la prisaca mănăstirii zi de zi, chiar și în perioada rece a anului, căci albinele trebuie îngrijite chiar și atunci când hibernează, pentru a aduce o miere bună în primăvară. Eu lucrez ca albinare, și adică 6 ani am lucrat aici, când am început să facem albine. Și am început de la 20 bei și am mai mulțit uleac. Cât se vede de mea, așa, așa. Năstărâng să mai facem. Facem, scoatem câte mieri, câte o scoate, scoatem. Și facem pentru călugări, pentru pe iarnă, fiind și de. În unul din edificiile de pe teritoriul unde locuiesc astăzi monahii de la Mănăstirea Curchi, se află și această mică chelie, unde se restaurează cărți de cult și icoane vechi. În ea, în această chelie, muncește Părintele Spiridon. Să intrăm înăuntru. Erau mai minile toate formate, nu aveau cine le repara. Era părintele Tarase, dar el a murit. Așa au rămas, nu aveau cine să le repare. Atunci m-am prins eu, le-a repara minile, trioadele, Evanghelia, care pe Cristol era foarte formată. Am într-o stare, nu cum, într-o stare așa normală, spate de folosit încă. Asta meseria îndeprinsă de la arhidiacon Mefodi de la Mănăstirea Păceavă. Acolo am plecat la mănăstire în 99. Și apoi peste puțin timp, m-a luat la dânsul la ascultare, am fost sub conducerea lui, m-a prins a învăța cărți, a repara, lumânări a face, am lucrat 3 ani și jumătate cu dânsul la un loc, apoi pe urmă, la bibliotecă din Lavră, chiar din mănăstiri, foarte mare bibliotecă, acolo mult de lucru era, am lucrat și apoi pe urmă am venit încoace la Mănăstirea Curchi, în Moldova, în anii 2004 și binecuvântarea lui părintele stareț Arhimandrit Siloan. Mi-a dat așa ascultare că mai departe cu restaurarea cărților, a face lumânări și la strană de a cânta. Pe lângă munca de zi cu zi, totuși principala îndeletnicirea monahului, rămâne vorbirea cu Dumnezeu, așa cum frumos unul din Sfinții Părinți a numit rugăciunea. După ce a venit de la ascultare, părintele Apolinarie se roagă în chilia lui, nu numai pentru el, ci pentru toți. Căci se spune că dacă din mulți oameni doar unul a venit la mănăstire, acesta se roagă pentru sine și pentru toți cei mulți. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi! Turburarea patimilor miele și vifurilor greșalilor miele, alină-le! Ceea ce născut pe Domnul Îndreptătorul Dumnezeiască, mireasă! Izbăvește din nevoi pe robii tăi născătoare în ziul curat, ceea ce născut izbăvirea cea veșnică, rugăciunea mea voi versa către Domnul și lui voi spune scârbile mele. După munca de zi cu zi, viețuitorii mănăstirii îndemnați de sunetul clopotelor vin pentru a se ruga la rugăciunea de obște în cadrul serviciilor divine. Chiar și printre ruinele care astăzi renasc,
ei nu uită de cel căruia și-au dedicat întreaga viață, de Dumnezeu. De aceea, la orele rânduite spre rugăciunea de obște, ei vin la biserică. Aici, în singura biserică funcțională de pe teritoriul mănăstirii, se descoperă și glasul unuia dintre cele mai frumoase coruri bisericești din Moldova, corul Mănăstirii Curchi. Astăzi, în jurul locașurilor sfinte, mai sunt ruine, dar o mare parte din lucrările de reconstrucție au fost deja efectuate. Viețuitorii Mănăstirii Curchi sunt siguri însă că strădaniile lor nu sunt în van și mănăstirea va redeveni ceea ce a fost altădată, o perlă a monahismului din Moldova. La 15 februarie și 1 martie 2006, compania Teleradio Moldova a organizat și a desfășurat un radio și respectiv telemaraton cu genericul Mănăstirea Curchi din ruine spre înălțare. Deja mulțumim creștinilor, agenților economici care au acumulat surse financiare pe parcursul radiomaratonului, dar astăzi începe telemaratonul și care o să continue pe parcursul anului 2006. De aceea noi venim cu rugăminte către dumneavoastră toți, după posibilitățile dumneavoastră, să ne ajutați să restaurăm și această frumoasă mănăstire, ca în viitorul cel mai apropiat, împreună cu dumneavoastră, să participăm și la sfințirea ei, să ne bucurăm cu toții. Am înțeles că și Înaltă Sfințirea voastră a venit astăzi cu o donație pentru Mănăstirea Curchi. Clar că fiecare creștin vine după posibilitățile sale cu o donație pentru această Sfântă Mănăstire și eu personal din partea mea fac tot o donație, 5.000 de lei. Sper că o să fie folosite pentru a îmbunătăți situația în această Sfântă Mănăstire. Donațiile oamenilor de bună credință au continuat pe tot parcursul zilei desfășurării tele și radiomaratonului, dar și cu mult după aceea, de cum au început cu mult înainte. Desfășurarea tele și radiomaratonului Mănăstirea Curchi din ruine spre înălțare a demarat de la niște realități vizibile, și anume starea deplorabilă în care se afla Mănăstirea Curchi. Despre această stare s-a vorbit și în filmul prezentat în premieră pe Moldova 1 în ziua desfășurării telemaratonului. Vă propunem acum câteva spicuiri din acest film. Mănăstirea Curchi, cu hramul Nașterea Maicii Domnului, se află la sud-vestul raionului Orhei, la 14 km de orașul Orhei. Situată pe fundul Văii Vatici, înconjurată de un bogat cadru natural, cu un trecut cultural
și religios de două veacuri, mănăstirea Curchi se califică printre cele mai însemnate monumente ale arhitecturii moldovenești. Aici cresc stejari seculari de 200-350 de ani. Acest loc sacru a fost mereu un focar de cultură și de viață duhovnicească. Dar în 1958, călugării de aici au fost izgoniți. Numeroasele icoane au fost distruse, iar literatura religioasă și artistică a fost arsă. Potrivit tradiției orale, mănăstirea Curchi a fost întemeiată în veacul al XV-lea de către Ștefan cel Mare, dar fiind pustită în nenumărate dăți, a renăscut abia în veacul al XVIII-lea. E greu de spus în ce măsură această versiune corespunde realității, deoarece ea nu are suport documentar. Din măreția de altădată a bisericilor mănăstirii Curchi, astăzi a rămas prea puțin. În timpurile de grea pomină pentru mănăstire, bisericile ca și edificiile adiacente au fost lăsate de izbeliște. Biserica Sfântul Dumitru, spre exemplu, cu excepția perecilor care mai amintesc de o biserică, nu a rămas piatră pe piatră. Oamenii de bună credință au venit cu ajutoare către mănăstire și datorită eforturilor s-a reușit restaurarea parțială a bisericii cu hramul Sfântul Nicolae. Pe teritoriul mănăstirii Curchi, primul lucru care ți se aruncă în față este măreața biserică Nașterea Maicii Domnului, biserică care a dat și nume hramului acestei mănăstiri din satul Curchi. Grandoarea ei se impune măcar și prin faptul că în una din clopotnițele ei sunt nici mai mult, nici mai puțin 56 de metri. Clopotnița se află astăzi într-o asemenea stare încât acolo cu greu pot sta doi oameni. Și scările care duc spre clopotniță sunt în stare avariată, așa încât a urca la înălțimea clopotniței este foarte periculos. Totuși, ieromonahul Ieremia, împreună cu operatorul nostru, urcă pentru a ne arăta măreția sunetului clopotelor. 4 din cele 7 clopote existente inițial s-au păstrat. Pentru că pe vremea când aici s-a aflat spitalul de psihiatrie, aceste 4 clopote, fiind mai mari, nu au putut fi evacuate. Celelalte 3 clopote au fost turnate și reinstalate din nou în clopotnița bisericii Nașterea Maicii Domnului. Mănăstirea Curchi, spre sfârșitul secolului al XIX-lea, devine cea mai bogată și cea mai populată mănăstire din țară, având în proprietate peste 4.000 hectare de pământ, peste 300 în jurul mănăstirii, în județul Iași, în județul Bălți, și 170 hectare de pământ cu schitul de la Pripiceni Curchi. În 1910 începe construcția marei trapezării cu biserica închinată înălțării cinstitei Crucea Domnului. În 1910 începe de asemenea construcția bisericii din cimitir închinată tuturor sfinților și casa bibliotecii și muzeului mănăstiresc. Cu regret, astăzi s-a mai păstrat doar o singură Sfântă Evanghelie pe care o păstrăm în arhivele mănăstirii noastre. Evanghelia care s-a păstrat la mănăstirea Curchi reprezintă o relicfă de valoare incontestabilă.
Ea a fost dăruită mănăstirii Curchi în anul 1822, dar anul editării ei este cu mult mai vechi. Pe coperțile Evangheliei stau semnăturile unor personalități care au vizitat în timp mănăstirea. Găsim aici, de exemplu, semnătura Mareșalului Antonescu sau a Arhiepiscopului de Chișinău, Efrem Tighineanul. Evanghelia este scrisă cu litere slavone și conține, în partea de jos a primelor pagini, următoarea inscripție. Această sfântă Evanghelie a fost afiorisită spre păstrare de erodiaconul Sofronie Miclescu, devenit mai târziu mitropolit, ca să fie a mănăstirii Curchi, nestrămutată și de nimeni neluată spre veșnică și neuitată pomenire. Sfânta Evanghelie impresionează atât prin vechimea ei, prin inscripțiile de valoare pe care le poartă, dar și prin dimensiunile ei, fiind în același timp de o greutate mare, cu greu putând fi ținută în mână. Această Evanghelie și câteva obiecte liturgice este tot ce a mai rămas din obiectele de cult care au aparținut cândva mănăstirii Nașterea Maicii Domnului din satul Curchi. Mănăstirea Curchi a avut un rol foarte important în dezvoltarea culturii în țara noastră. Mulți ierarhii vedem făcând primele studii în școală mănăstirească înființată pe lângă mănăstire la sfârșitul secolului al XIX-lea. Mitropolitul Gurie Grosu aici primește primele cunoștințe de carte, de asemenea tot aici de Mitropolitul Gurie Grosu este călugărit marele arhiepiscop de mai târziu al Dunării de Jos, Antim Nica. Mănăstirea Curchi începe să nască din propriile ruini și ca o mamă duioasă așteaptă pe orice pelerin, pe orice închinător să vină aici așa cum o făceau și până la închidere. Tot aici aș vrea să menționez că Mănăstirea Curchi a fost vizitată de înalte personalități. Țarul Nicolae al II-lea al Rusiei a venit aici, s-a aflat două zile la mănăstire. Regele Mihai în două rânduri a vizitat mănăstirea și a contribuit la înălțarea stăriției. Sperăm că și pe viitor această perlă frumoasă a Ortodoxiei Moldave nu va fi uitată de oameni cu posibilități de a schimba în mai bine soarta acestei mănăstiri uitată atâția ani de rândul. Doar puiul de cerb Mițu, pe care viețuitorii mănăstirii l-au găsit în codri și l-au luat în îngrijire, mai dă coloristică peisajului sinistru de iarnă îmbinat cu ruine. Părintele Ieremia trage clopotele. Chemând la rugăciune pe toți viețuitorii mănăstirii sub îndrumarea spirituală a arhimandritului Siluan. Sunetul de toacă pe care în timpurile noastre îl mai putem auzi numai la mănăstire ne cheamă și pe noi la rugăciune, dar mai ales la a contribui fiecare în felul nostru la înălțarea din ruine a mănăstirii Curchi, la ridicarea din nepăsare spre valorile perene, la ridicarea din nepăsare spre o faptă bună, din nepăsare spre valorile spirituale pe care fiecare popor trebuie să le posede și să le păstreze cu sfințenie. La desfășurării telemaratonului Mănăstirea Curchi din ruine spre înălțare, oameni de bună credință cu donații au venit nu numai la sediul central al televiziunii Moldova 1, ci și în punctele din teritoriu, unde au fost instalate carele mobile ale televiziunii. Fac această donație să văd.
Ați crescut în preajma acestei mănăstiri? Ați pășit pe potecile și pe aleile acestei mănăstiri? Da, am pășit. De mic copil. Vă mulțumim. Probabil că prin contribuția fiecărui cetățean, fiecărui locuitor al Republicii noastre, se va împlini și acest vis. Domnul Răcilă, văd că aveți și dumneavoastră emoții. Acum înțeleg de ce plânge voluntir. Deci trebuia să stricăm tot ca astăzi să ajungem să bocim. Este o întrebare. Mă bucur faptul că acest act se întâmplă aici la Teatrul Național și mă bucur că atâta lume este prezentă, atâta lume nu este indiferentă de actul care se face. Mă doare, fiindcă azi aș fi vrut măcar vreo 2-3 din acei care au prefăcut curchi în casă de nebun și morg, să-i văd aici, să depună măcar o jumătate din suma care merită acest templu și să răspundă la unele întrebări al oamenilor ăștia care vin de la țară pe o zăpadă extraordinară și depun 100-200 de lei din pensia aceea mică de 4 sau chiar 300 de lei. Printre multiplele vestigii ale mănăstirii Curchi, care au fost distruse de indiferența oamenilor, se numără și biblioteca mănăstirii, care la momentul închiderii avea peste 4.000 de exemplare de carte. Chiar și după desfășurarea teleradio-maratonului, multe cărți au fost aduse de către creștini la mănăstire, ele ajungând la ei în împrejurimi diferite, dar potrivit mărturiilor lor, aceste cărți au aparținut cândva mănăstirii Curchi. Din câte cunoașteți, la momentul desfășurării telemaratonului, la mănăstire din bogata bibliotecă de altădată se păstra doar o singură evanghelie. Șirul reconstituirii bibliotecii a început odată cu lansarea inițiativei de restaurare a mănăstirii Curchi. Bună seara și bine ați venit la noi. Cum vă numiți? Cine sunteți? Zic George Genunchi. Sunt din Drulești, adică născut în Siberia. Am fost cu părinții, adică m-am născut acolo, părinții au fost ridicați. Și cu ce ați venit? Carte a fost cu noi, dusă de aici, părinții au păstrat-o. Dumnezeu să ierte, nu sunt în viață. Dar dimineața am auzit telemaratorul unde s-a spus că la mănăstire au rămas numai o evanghelie care și mai mult n-aveți nimic și aș vrea să cadoneți lucrul ăsta. E sfânt pentru noi, pentru familia noastră, dar aș vrea să îmbogățească măcar cu ceva mănăstirea. Dimineața când am auzit ce s-a făcut cu mănăstirea, cum s-a distrus, nu numai poate că rușii sau comuniștii care au venit din Rusia, dar și oamenii noștri moldoveni care au fost duși în eroare, care au închis mănăstirea asta și n-a rămas nimic și vine să plâng când am auzit asta și am hotărât să fac cadoul ăsta. Este o sfântă scriptură scrisă cu litere slavone și care va fi un obiect de o importanță deosebită în muzeul ce va fi creat în mănăstirea noastră. Vă mulțumim! Experții estimează cheltuielile necesare pentru renovarea mănăstirii Curchi la câteva milioane de dolari. Inițiativa în vederea colectării mijloacelor financiare pentru reconstrucția mănăstirii Nașterea Maicii Domnului a culminat cu tele și radiomaratonul Mănăstirea Curchi din ruine spre înălțare. Dar oamenii au continuat să vină cu donații cu mult după aceea și inițiativa continuă a fi desfășurată așa cum a început, sub patronajul președintelui Parlamentului, Marian Lupu. Va fi constituit un consiliu de observatori, ocupația căruia va fi, practic zi de zi, monitorizarea și gestionarea lucrărilor, un organ foarte reprezentativ, antrenând persoane din serviciul public, antrenând în mod absolut evident persoane din conducerea Mitropoliei Moldovei, antrenând persoane care reprezintă societatea civilă. Ați venit și dumneavoastră astăzi cu o donație la noi aici. Da, neapărat, ca și în cazul radiomaratonului, voi face o donație din partea familiei Lupu. În mod neapărat aș dori să menționez că este din partea tuturor celor 4 membri a familiei Lupu, donație de 4.000 de lei pentru această etapă. Evident că este un proces care a marcat un început, mă refer la donațiile personale, a marcat un început în cadrul radiomaratonului, dar sunt sigur că nu va marca un sfârșit mai devreme decât se vor încheia lucrările de renovare a acestui complex. Noi o să vă rugăm să depuneți donația dumneavoastră în bolul care este aici, în studioul nostru.
Un singur lucru, aș dori să vă felicit cu sosirea primăverii, așa ce am văzut și eu niște mărțișoare aici pe masă la dumneavoastră și nu pot să mă lipsesc de plăcerea pentru a vă duce acest cadou. Așa, și vă mulțumesc mult, fiindcă presupun că colegul lui va fi oferit asemenea cadouri de să știți că doamne și domnișoare în echipă. Și Rusalina are pentru dumneavoastră un mărțișor. Pardon, am și un mărțișor pentru dumneavoastră. Să știți că este coincidență deosebită acest telemaraton astăzi, în data de 1 martie, și cred că e un simbol. Un simbol și un semn de frumusețe deosebită. Primăvara tot timpul a fost și rămâne a fi o sărbătoare a renașterii, a reînvierii. Deci să ne fie într-un ceas bun și Doamne ajută! Mijloacele financiare adunate până la, dar și în timpul desfășurării telemaratonului Mănăstirea Curchi din ruine spre înălțare, au constituit un obol al fiecărui cetățean pentru începerea lucrărilor de reconstrucție a Mănăstirii Curchi. Astăzi, la Mănăstirea Curchi se muncește de zor. Până în prezent au fost consolidate și reconstruite o parte din vechile construcții ce au mai putut fi salvate. Așa arată în prezent vechea biserică, iar astăzi se poate spune și viitoarea biserică cu hramul Sfântul Dumitru. Ea este unul din acele edificii ale căror construcții au putut fi păstrate parțial, dar în mare parte. Pentru că unii din vechii pereți ai bisericii foarte avariați nu au mai rezistat, ei au fost demolați și reconstruiți așa cum au arătat cândva. Deși este una din cele mai vechi biserici datorită muncii care s-a depus aici, ea poate fi numită și noua biserică Sfântul Dumitru, dar care arată exact ca și atunci când a fost construită. Ne propunem ca să, nu pur și simplu cum încercau unii să ne spună, dacă vă amintiți, în perioada telemaratonului, chiar ne rugau să nu facem chiciuri la Curchi. Îi asigurăm pe toți că pe cât ne stau puterile, încercăm să evităm acest lucru. Alipită de Biserica Sfântul Dumitru a fost reconstruită și casa arhierească, care altădată servea ca loc de popas sau chiar reședință temporară pentru arhiereii care vizitau Mănăstirea Curchi. În ansamblu, lucrări de reconstrucție sunt efectuate în toate edificiile complexului. Aici, în una din zonele cele mai afectate de indiferența oamenilor, a stăpânilor de altădată, astăzi, prin străduința monahilor, se vede începutul unor lucrări ce vor întregi viața mănăstirească. În interior vor fi situate chiriile preoților monahi și trapeza. În biserica de iarnă Sfântul Nicolae, singura biserică din complexul monahal Curchi, în care se oficiază servicii divine, se desfășoară acum lucrări de finisare în interior. În turul la bisericii Sfântul Nicolae, aproape că a fost finisată pictura, aceasta urmând a fi aplicată pe întreg interiorul bisericii. Apreciate în cifre, lucrările din interiorul bisericii Sfântul Nicolae pot fi considerate finisate în proporție de 90%. Biserica Sfântul Nicolae face parte din cele câteva construcții care urmează a fi date în exploatare pe parcursul anului 2007. În blocul de chilii numărul 1, deja 90% lucrările sunt îndeplinite. Vorbim de blocul de chilii numărul 2, biblioteca și muzeul, care este finanțarea asigurându-se de către comunitatea bancară din țara noastră. Vorbim de Biserica Sfântul Dumitru. Până în prezent s-a muncit foarte mult și la infrastructura mănăstirii, distrusă de trecerea timpului. Astfel, la mănăstire a ajuns apeductul, iar recent, în cadrul unei vizite a oficialilor de stat, a fost aprinsă flacăra albastră, semn că gazele naturale au ajuns la mănăstire. Acest lucru va contribui prin încălzirea unor edificii și la păstrarea lucrărilor deja efectuate, ca, spre exemplu, la păstrarea noii picturi a singurei biserici funcționale din complexul monastic Curchi, Biserica Sfântul Nicolae. Lucrările la cea mai grandioasă biserică din complexul monastic Curchi, nașterea Maicii Domnului, au continuat pe toată perioada desfășurării procesului de reconstrucție. Renovarea bisericii continuă și astăzi. Recent, în arhivele de stat ale Rusiei, au fost descoperite planșele care reprezintă cu exactitate aspectul de altădată al bisericii nașterea Maicii Domnului, care a fost construită după modelul bisericii Sfântul Andrei din Kiev, proiectată, după unele versiuni, de cunoscutul arhitect Bartolomeu Rastreli. De comun acord cu Consiliul de Observatori pentru reconstrucția Mănăstirii Curchi, administrația mănăstirii intenționează să redea bisericii aspectul de altă dată. Anume așa va arăta după reconstrucție Biserica Nașterea Maicii Domnului. Totuși, una din problemele care au fost scoase în vileag în cadrul vizitei autorităților de stat la Mănăstirea Curchi a fost și lipsa parțială a finanțării lucrărilor de reconstrucție. Sursele care au fost acumulate au ajuns numai pentru etapa anului la plățile pentru ceea ce s-a făcut în 2006.
De ce trebuie să hotărâm problema finanțării? La cont, la situația de astăzi, după și alte cheltuieli care au fost făcute, sunt aproximativ 600.000 lei. Am convingerea că oameni de bună credință se vor găsi, nu ne vor lăsa singuri și vom reuși să sfârșim cu bine acest proiect. Totuși, în anul curent, o parte din lucrările de reconstrucție la Biserica Nașterea Maicii Domnului vor fi finisate. Cele patru turle mai mici ale bisericii, construite din piatră, dar deteriorate de trecerea timpului, au fost demontate și ele sunt turnate astăzi din beton armat. Doar o singură turlă a rămas neatinsă, ea servind ca mostră pentru edificarea celorlalte trei turle și asta pentru a menține aspectul original. La finisarea celor trei turle va fi demontată și cea de-a patra, care va adăposti noile clopote, cea mai somptuoasă achiziție a mănăstirii Curghi, turnate de meșteri iscusiți din Rusia, una din puținele țări din lume în care se mai produc aceste obiecte bisericești. De câte clopote este nevoie pentru a suna o cântare de clopote, dacă o putem numi așa? Depinde de clopotar, cum sună el. Sunt și din 5 clopote, și din 3 clopote, sunt și de 7, și de 9, și de 12, sunt și mai multe. Dar fiecare clopotar are muzica lui, melodiile lui, fiecare așa. Sfinția voastră, unde ați învățat să bateți clopotele? Mă ducem de mititel prin clopotniță la biserică, vedem cum sună clopotarii și de la asta, așa, de la auz. N-am învățat la noi școală de clopotărie, nu a fost niciodată. Așa, după, din dragoste. Reluând gândul spus ceva mai înainte, vom mai accentua încă o dată că astăzi Mănăstirea Curghi nu este numai un loc în care muncesc zidarii, ci și un loc în care viața monahicească se vrea trăită din plin. Anume de la acest gând, dar și ținând cont de starea deplorabilă în care se afla Mănăstirea Curghi, atunci când a fost preluată de adevărații stăpâni, a și început reconstrucția mănăstirii. Mănăstirea este locul unde călugărul, dar și pelerinul care vine aici, își dedică timpul îngrijirii de cele ale sufletului. În chilia sa, în care restaurează cărți, Părintele Spiridon păstrează cu sfințenie icoana Sfântului Spiridon, patronului său spiritual. Această icoană reprezintă pentru sfinția sa nu doar o simplă icoană, ci un cadou de mare preț. Ea i-a fost oferită în dar de părintele Iov și mai mult decât atât, ea este pictată de chiar mâna părintelui Iov. Am fost plăcut surprinși să aflăm de această îndeletnicire a părintelui. Nu e atât o îndeletnicire și nu mă socot eu un pictor de icoane, ceva. Mai mult, cum fac eu o aluză și o glumă, mai mult e o patimă decât un dar de la Dumnezeu, că orice om trăind pe pământ, văzând cele înconjurătoare, deci iubește și orice om care iubește frumos, deci dorește ceva să realizeze, ceva să facă cu mâna lui. Orice om în viață compune o poezie și cred că orice călugăr, orice preot încearcă odată să picteze o icoană. Uite, asta s-o cot. Cu păreri de rău, timpul e prea puțin acum, cu reconstrucția mănăstirii, cu toate și mai puțin timp ne rămâne la cele spirituale. Dar credem și ne dorim la Bunul Dumnezeu când vom reconstrui mănăstirea, când ne vom ocupa mai mult de cele ce cere sufletul, în primul rând, de rugăciune, de a crea ceva, de a compune. Ne propunem ca într-un timp relativ scurt să putem îndreptăți încrederea celor care au fost alături de noi la 1 martie 2006, dar nu numai în acea zi, și în perioada radiomaratonului și după telemaraton, care și-au pus speranțele și au contribuit din puținul pe care îl aveau la relansarea acestui frumos așezământ monahal. Îi încredințăm pe toți că sursele
financiare donate până în prezent au fost utilizate conform destinației și cei care încă n-au avut posibilitate să facă acest frumos gest de sprijinire acestor lucrări au posibilitatea să o facă în continuare, pentru că lucrările sunt în deplină desfășurare, iar resursele financiare acumulate până în prezent deja sunt epuizate. Într-adevăr, astăzi se muncește de zor la Mănăstirea Curchi. Banii colectați prin donații benevole au ajutat monahii de la mănăstire să înceapă reconstrucția ei și felul în care oamenii s-au alăturat acestei chemări de a face o faptă bună copleșește și arată odată în plus puterea poporului nostru de a se uni pentru a face o faptă bună. Prea mare însă a fost nepăsarea stăpânilor de altă dată, prea mare distrugerea și prea mare lovitura în tot ce a avut poporul nostru mai sfânt. De aceea, dacă mijloacele financiare se vor sfârși, fără ca reconstrucția Mănăstirii Curchi să fie adusă la bun sfârșit, aceasta va fi o problemă a noastră, a tuturor. Căci unde în altă parte, dacă nu la mănăstire, își găsește fratele nostru alinare, iar Mănăstirea Curchi, pe drept cuvânt, își merită denumirea de perlă a monahismului din Moldova.